Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod. De data aceasta vom face un episod de Ark Survival Evolved cu vocea mea. Dățile trecute nu am putut să filmez cu vocea mea pentru că motive. Da, Husky-ul a intrat și evitați cât de mult posibil căci este pui și na. Asta e viața. Acum single player pentru că nu-mi plac serverele. Îmi place mai mult așa să joc singur. Evident că da. Ok, deci în episodul acesta cred că ne vom duce înapoi acasă cu traiul de la plimbare. Deci ca să nu ziceți, fraților, că, de ce să joc de pe... Ok, nu mi-am amintit să mă fi dat jos de Triceratops. Mai întâi niște mici setări pe aici și pe acolo. Bam, aici la audio. Frate, deci acum nu are cum să nu mi se audă vocea. Băi, deci am încercat 11.000 de videoclipuri și nu mi-a înregistrat vocea ca lumea, frate, băi. Bă, dar asta am dat mut, tot. E imposibil, fraților. Bun, deci, haideți să ne vedem de Ark Survival Evolved. De ce am uitat așa de mare? De asta. Ok, deci, hai să luăm chestiile. Asta o să o țin și o să o pun și pe cap acum imediat. Mi-a luat damage? Da. Purlovea și Terror Birds. Animale naive, nici nu mă puteți atinge. Sau mă puteți atinge. Depinde. De level am. Haha, eu sunt dominatorul. Distract dominatorul. Ok, deci. Să revenim aici. Luăm doar ce e important și după dăm drop-out. Hai să fim serioși. Asta e important. Nu știu ce asta. Consume... Da, asta... Nu o să am nevoie de ceva. Săgeți, căcălău, că sunt ok, sunt bune săgețile, bă, folosiți-le săgețile. Bun. Orez niște mure pentru trike. Și bam. Și ia de aici și ia și de aici. Și carle și pe astea. Și stați puțin. Ok, o să mă dau puțin jos. Pentru că am aici skins. O să le iau pe ăsta. Gata. Perfect. Acum suntem dominatori. Bun. Deci să ajungem acasă. Acum să mai puțin pe hartă. Unde-i casa acum? Deci, ok, ne ducem direct spre casă. Fine. Un dodec. N-am încă așa. Băi, lasă dodecul în pace, mă. Hai, dă-i dodecule, poți. Dar nu mă lovi pe mine. Uite, putem face team. Mă lovi pe mine. Așa, dă-i dodecule. Omoară-l. Rupe-i fâșul. Căci el nu are șanse. Nu are șanse. Dă-i. Bravo. L-ai nimerit. Gata, nu mai este stresat, nu? Ok, bă, ce bine am făcut echipa acolo. Cu dodecul. Deci sunt foarte curios să văd cum mi se aude vocea, deoarece... ce animal periculos este pe aici?
Văd acolo, cred că e un Terror Bird și... Da. Wow. Terror Bird. Mă cac pe mine de frică. Bun, o să dăm un range și o să atacăm Terror Bird-ul ăla. Așa dăm noi range-urile pe Terror Bird. Vai de mama mea câte mi-au luat. Mi-a luat de mici că nu-mi dădea Terror Bird-ul ăsta în toată viața lui. Mamă, dar ce rapid se... Ce rapid se leapă de frate de abilitate. Parcă știi, prima secundă e mort și a doua secundă nu mai are nimic. Interesant. Dar tot n-aș îmblânzi un Terror Bird. Nu îmi place. Ok, deci... Să continuăm aici. Deci să continuăm. Trebuie să ajungem acasă. Am atât de multe de făcut când ajung acasă. Un titanoboa, fraților. O să încerc să le evit. Nu mi-e frică de titanoboa sau ceva de genul, dar... Pur și simplu... Nu o să-l bag în seamă pe titanoboa. Și pariu că vine fix pe mine, chiar în momentul ăsta și mă atacă. Pariu că așa sunt. Așa fac ăia. Tuleacă, ce saco fain. Îmi plac. M-a atacat pe la spate sau pe la față. Bă, de ce bine era camuflat ăsta să mor eu dacă l-am văzut. N-ai șanse, băiete. Du-te la acatinul tău. Vezi de acatinul tău, băi, copil. Copil, copac, că am mult și putem și pe acatinul tău. De acasă, băi. Și gata. Un caprosucus. Fac, trebuie să am grijă aici. Bam. Trebuie să fiu foarte atent. Ha, ce prost ești. Gata, ai murit. Caprosucus, frate, trebuia să fiu super atent acolo. Uite ce mă atacă pe mine. Un sarco și un titanoboa. Mamă, ce-a atacat asta. Mamă, băi, deci... Titanoboa-ul ăla și ăla somn, cred, sau ceva de genul. Bă, dar mega neura asta n-am nicio treabă, frate. N-am nicio... Nu știu care o sar pe mine. Eram sigur că o să sară pe mine. Știam. Ok, mori, că nu am nevoie. Du-te. Du-te, mori, mă. Mă, deci dacă nu dau range-ul fix pe tine, ok. Trebuie să dau acum range-ul ca să trec rapid de rău. Haide. Haide. Da, mă duc unde trebuie, cred. Da, mă duc. Hai, mă, serios? Ce te-ai oprit așa? Te-ai oprit de parcă nu l-ai fi dat. Parcă nu erai sigur. Ok. Ok, deci e ceva periculos pe aici. O să ne mișcăm rapid, rapid, rapid. Și sperăm să nu ne prindă. Nu, fugi. Fugi. Sigur o să te ataci. Sarco. Exact. Fugi. Fugi că nu e de tine. Pe uscat. Pe uscat e teritoriul tău. Pe uscat te poți lupta. Aici nu. Aici nu e. Cu Attack on Titan. Ca prosucul ăsta chiar nu cred. Wow, m-a luat. Fuck. Na. Na, lasă-mă, băi. Imbecilule, stai puțin. Facem împreună. Ok, fraților, dacă tot așa vă credeți de tari, hai să vă văd. Hai să dăm parte în parte. Haideți să vă văd, n-aveți o șansă. Puf. Hop, hop, hop. Unul e mort și celălalt tot mort. N-aveți o șansă în fața traicului meu. Muahaha.
Și un raptor. Am bătut T-Rex. Vrei un raptor. Adică n-am bătut T-Rex, am bătut Allosaur, dar pot să bag și... Pot să... mă atacă raptorul. Fac fără să știu. Și ăsta se bucura de level. Mamă, la limită, bă, deci era fix să sară pe mine. Ok. Nu ar mai trebui să te bucuri de level, frate. Ok. Deci, suntem pe drumul cel bun spre casă. Puțin mai încolo și ajungem. Avem ceva treabă. Da, deci, tocmai ce am omorât un pteridinosaur. A murit. Dar a fost un om bun. A reușit să-mi dea 5 shituri. Cumva, dar nu știu cum. Frate, ar trebui să-mi fac o torță neapărat. Nu știu dacă am materiale, gen, pentru torță. Nu am flint sau ceva de genul, probabil. Unde-i torța în peștera mea? Deci. Deci da, un flint îmi trebuie. La flint am nevoie am. Mergem așa. Ok, deci să dăm luminozitatea așa mai full ca să pot să văd. O să cad în prăpastie mare aici, sunt sigur. Exact ce vorbeam. Așa. Bun, ok, cu prăpastia mea, fără Hai mă, serios. Acum dăm un mic range. Probabil o să se apuce să noate și... Da. Cred că da. Sau... Nu, uite că a trecut așa prin apă. Poate că acum nu o să da, nu. De atât s-a și oprit. Stamina mai avea căcălău. Hai să plecăm. Nu știu dacă asta e insula pe care stau, dar cred că da. Așa că maybe you should pull the fucking trigger. The trigger. Ok, deci acolo e casa. Ce se întâmplă acolo? Ce se plimbă așa țanțoș? Ai un parasaur, ok. Un parasaur se plimbă așa țanțoș. Nu știu, dar părea a fi un Argentavis. Așa îmi părea. Și m-am speriat puțin pentru că nu vreau că făceau animalele mele față unui Argentavis. Dar nu. Bun. O să mă duc și o să mă duc la naiba. Bam, parchează frumos aici. Stop. Oh, dacă e femelă. Ok. O să mă pun să mă culc, să mănânc 1, 2, 3, 4 și o să sar acolo și o să mă duc. Da, cred că pot să mă culc. Ok, tare. Foarte tare. Bun, m-am trezit cu dimineața perfectă. Deci, să bem și puțin apă. Ok, deci, să vedem ce comisiunile astea, ce misiuni putem face. Dar nu avea level 3 cu asta level. Ok, tare, dar... Bun... Hunt Mega Piranha, evident. Hunt Mega Piranha, se putea... Mamă, ce prost am fost. Ok, deci Hunt Mega Piranha. Mai întâi niște sulițe, ok. Cât o zis... Craft a couple spears. Nu cred că o scris corect, dar în fine. Ok, deci... Sulițe. Vreo, nu știu. Dar știți că puteți face sulițele și gen să-i omorâți cu traică sau ceva genul. Deci... Hai să zicem că fac vreo
3. Și ca să vă arăt cât eu de prost la matematică, facem așa. Deci 8, așa, e vreo 24 de lemne și aici, vai de capul meu, că stai că nu mai știu. Deci vreo 6 flint, 24 lemne și 24, 38, cred. 38, hai, 38 aici. La băiatul, văd, dar nu aveam niște fiber la track în inventar. Ai fiber. Cum dracu te-ai ales? Oh, ia uite. Bă, m-a feut. Ce să mai zic? Ok, deci use. Gata. Find Mega Piranha. Da, mama lor, dar unde sunt? Cine cred? Haideți mă, Mega Piranha. Care sunteți voi, Mega Piranha? Veniți dacă aveți tupeul. Voi, Mega Piranha. Bun, deci o să intru puțin pe așa, pe deci acolo îmi zice că e Mega Piranha, ok. O, ia uite un manta cum atacă, bă, pe mine manta vieții. Ok, dar eu nu vreau manta, eu vreau Mega Piranha. Și un trilobit. Trebuie să mor trilobitul ăla. Da. Ok, o să încerc mai întâi să mor manta. Trebuie să mă duc rapid acasă. Deci tu, dragă prietenă, sau prieten ce-ai fi tu. Oh, ce skin, ce skin. Ce skin, fine. Deci, mai întâi să punem skin-ul ăsta. Stai, și săgețile, dă săgeți. Știu că ai. Știu că ai. Bun. Ce skin fine, deci fix pe ăsta nu pun. Skins. Nu știu dacă e pe use. Perfect. Deci, mai zic ceva, gata. Sunt deștept. Pentru că adineau am făcut și niște calcule de matematică extraordinar de grele pe degeaba. What the fuck? Dacă știi? Uite la că manta ăla, nesimțitul ăla de manta. Am avut un colean din greșeală, n-am avut. Sorry, coleant. Aici mă atacă manta. Nu, ar trebui să nu pot. Deci nu. Bă. Uite. Du-te la mine în piscina care nu am. Dar trage-mă în el, mă. Eu să crede, manta, că e șmecher. Nu, hai să te văd. Te termin. Buf! Te domin. Bun, acum noi fiind vânători experti, văzusem și un Trilobitus. Și ce să nu facem o faptă bună și să-l omorâm și pe Trilobit, ca să nu se simtă exclus. Trilobitul fuge, bă! Bum! Și luăm topoara. Ok, deci lovește. Bam! Bam! Serios? Ok, dă-te înapoi, poate găsim ceva mai interesant. Bam! Bam! De fapt, pot să trag? Deci, bam! Bun, deci dacă fac acum pot. Cât e numai un trilobit? Așa, pe degeaba întreb. Este ceva destul de mare. Dar evident că nu pot scoate. E mort? Da, nu, că e mort. Tocmai ce l-am omorât. Nu știu, dar tipul ăsta trebuie să-mi dea chestii mai interesante. Bă, mânecam și eu nu-mi dau seama. Ce prost-s. Ok, hai să trecem din nou la treabă. Gata, perfect. Atât, perfect. Nu mai vreau nimic. Nu. Ce, să găsesc eu un pirani acum și să omor cu sulgița mea? Nu. Deci nu mai vreau nimic, asta e perfect. Ar trebui să-mi
cum să zicem, sunt bun. Ok, da. Să-mi repar armele, căci am arme, da? Ok, deci, hai să căutăm Mega Piranha ăla, mama lui. Unde e? Unde se află el? Deci e aici, clar. La unde? Știu că voi fi atacat. Dar din ce direcție? Multe întrebări, puține răspunsuri. Bun, deci îl găsesc în față, nu? Tare. Tare. Și tare. Foarte tare. Mi-e puțin cam frică de Mega Piranha, ca să fiu sincer. Adică să așa, nu știu, sunt pirane și sunt mega, știi? Adică stați așa că... ia uite unul. Mega Piranha nu relele. Da, și evident că dau extraordinar de mult damage, așa, pe degeaba. Doar pentru că se Piranha dau așa vreo, nu știu, să zic, 25 damage. Și asta este chiar dureros. Sau nu, cred că dau doar 10 damage. Am zis că e extrem, pentru că da, chiar e mult. Coleanții vieții. Fiți atenți, frate, cât poate să crească un colean dintr-o ăsta, bă. Am văzut un coleant, era mai mare ca traicul meu. Ok, deci, vedem și noi Mega Piranha sau ceva? Pe aici, pe undeva? Unde nu găsește niciun Mega Piranha băiatul ăsta, care știe să caute Mega Piranha la perfecție. Uite, ăla e un Mega Piranha. Otter! Bă, nu am carne de pește, stai. Am un îmblânzesc. Unde-i coleantul ăla? Aici erai, nu? Uite că nu mai ești aici. Uite că acum ești mort. Dă-mi carnea ta, creatură. Știu ce să fac cu carnea aia. Otter. Deci îmi iau otter. Trebuie. Frate, e imposibil să nu țin otterul. Cât e drăguță. Ok, deci o să-mi bag carnea pe Switch to Fist, fraților. Și să vânăm puțin nebune. Ok, poate reușim să dăm drumul așa. Ok, nu m-aș băga pe un server ăsta. Ok, unde-i vidra? Uite-o. Am că carne crudă ca prostul. O să fug. Mă bag eu, treabă ei. Până văd că e foame, treabă ei. Acum nu e foame, yay! Bă, facem un otter. Nu, bă. Ce vreau peștele ăla? Dă-l, că are carne. Și ce înseamnă că asta care carne? De pește pentru mine, că acum mă îmblânzesc cu notă așa. Și altul mai e. De-aia îl îmblânzesc pe ăsta, că m-am luat așa de-ai. Dă-l la cu mânată, nu ai cum să zici că e rău. Nu ai cum să zici că e rău la casa omului. Nu ai cum. Da, fraților, îmi pare rău, dar trebuie să vă las cu următorul videoclip. Eu am fost Florianuț, iar noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!